Salutare tuturor și pam, pam, pam! Astăzi o să ne facem a doua parte de Minecraft pe lume. Și haideți să întorc camera să vedeți. Deci, vedeți? Vedeți? Da, vedeți. Clar vedeți. Și bun, hai să ne jucăm. Ignorați PS-ul 2. E marca 1, mă, regia. O să fac și cu verișorul meu. Și al patrulea episod o să face cu Candyman. Origami, bă, dar se plictisesc abonații. Și am voie o oră pe tabletă. Și noi facem câteva minute. Sau ore, sau miliardare. Main menu. Play screen. Loading resource packs. Parcă pe harta asta era. Așa? Starting world. Nu să drept tableta. Generating world. Cine ești? Player view. Stăm aici. Și azi 9. facem mâncărică. 9. Wheat. Notification. 1 new recipes unlocked. Hoco. Bun. 6, 7. Și îți vrea să facem pe craftând bolci. Close. Să luăm Player view. lemn mai întâi. Să lăsăm și noi așa închisă, elegant, parfumat. Iar acolo Let sunt the trial begin. By starter. Back. Let the trial begin. Player view. Oh, pot să sap. Bravo, mă. No, bun. Au! A durut. Mi-a scăzut o inimă. Viața mea. Pentru viața mea. Ești nebun. Ești nebun. Ești nebun. Bine și-mi poarcă vacă. Au venit vaci. Du-te maica mea de aici. Ia, mai vreți? Oh. Eu cred că ați văzut s-au pupat în buze. Eu? Nu, mie nu pasă. Bă, dar ce mai vrei, mama mea? Nu mai am nimic. Hai, pleacă. Valea. Hai că eu îți dau ție. Că ești copil. Du-te, mama mea, cum să le mai dau uit dacă i-am dat? Și că trebuie tot ceva. Mă, tu ești nebun cu mine? 3 minute, bă, hai să facem maxim o crafting, bă, și după terminăm episodul. Bă, sper să nu treacă multe minute. Hai că durează 7.000 de ani. Ok, sunt destule. Du-te din drum, vacă nesimțită. Să plantez aici, mă. Doamne ajută. Hai că am făcut niște tintiuri și am podat. Nu, potai. N-am înțeles. No, bun, hai să facem lămnele. Asta e casa mea. Patul meu. Bă, dar nu mai vorbi că se plictisesc abonații de la vorbele tele de 2 lei. 7. Știm deja.
Oak planks. Bă, dar nu mai vorbi de grisă, mă! 7. Crafting table. Bă, vreau unul, mă. Da, și în următorul episod o să mergem la minat. Notification. 11 new recipes unlocked. Ei, Player view. Crafting table. Și da, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați like, subscribe și un clopoțel dacă mai vreți partea a treia. Și da, neapărat trebuie să dați like și subscribe. Și ne vedem în următorul episod. Pupici cu sclipici, pa!